dat cu mașina în cap. Să nu se adâncă cu părul că s-a apucat. Stai să punem. Așa aveam și eu părul mare. Chiar nici măcar nu i-a luat moțul. Dar tot așa de lung. Îi tai decât un pic din vârf. Până aici am avut părul. Deci, se plică de cameră? Știi că pus să te vadă Miruna, nu? Știi că să vadă Miruna, nu? O să vadă Miruna, să știi. Știi cum o Să sară și la ea de la școală când o să-mi ia telefon. Suntem prieteni. Când o să merg la școală și o să merg cu telefonul, o să-i arăt filmarea asta. Hai mă, bate-l pe ăla. Galatisle, bate-l. Ce-ar mă greutate ca Miruna? Da. I-a răspuns el. Ești la fel de greu ca Miruna, mă? Dacă nici Miruna nu poate să ridice, doamne. O parte, lasă-l jos la o parte. Bam! Dai, mă. Doamne. Dai, mă. Dai, mă, dai. Nu, te filmezi, te filmezi. Bum. Nu. Ridică-l. Păi te ia nas ca să ridici. Da. Cu balon la gură. Doamne, ferește, Doamne, ce copil. Și ca să știi, vorbeam de tine, nu de Coco. Uite ce ai făcut pe tine. Coco. Stai mă să-ți cureți. Doamne, ce-ți place?